Leo 1112, tot spațiul vorbește cu noi. Agresorul agresează. Eu nu te agresez, eu nu te atac. Eu nu sunt aici ca să-ți fac rău. Frica aceasta creează un electromagnetic field. Nu că a dispărut complet discriminarea. Deja eu sunt mai puțin sensibil la ea. Cultura asta a divizării, care de fapt aici nu-i ce diviza. Noi ca societate trebuie să deschidem acest dialog. Ce facem? Mi se pare că e o luptă foarte, foarte lungă, un drum foarte îndelungat încă trebuie să trecem. Mă numesc Leo, sunt activist, regizor, scenarist, formator și pur și simplu o persoană optimistă. Spațiile publice sunt diverse. Încerc să caut spațiu în care mă simt mai sigur dacă simt că sunt respectată în acest spațiu. Și respectul nu înseamnă totdeauna că oamenii cumva trebuie să se apropie sau să arate respect, dar să nu încalce unele bariere. Am fost deseori hărțuit din cauza etniei, că eu am o etnie mixă, sunt pe jumătate moldovan și pe jumătate african. Și atunci mai mult am suferit de la rasism, fiindcă până la urmă identitatea queer, când nu ne simțim în siguranță, noi preferăm să o ascundem. Și mai puțin vizibilă la mine, da? Vorbind de mine, decât etnia mea, care eu nu pot să o ascund. Da? Cu mine s-a întâmplat asta și cred că multe persoane se întâmplă, mai ales în adolescență, când încă nu ești încrezut în sine. Și atunci neîncrederea aceasta, frica aceasta creează un electromagnetic field. Oamenii percep că eu te pot ataca. Cumva ei simt că tu te temi și încep să te atace. Clar că ca o persoană adultă, cu experiență, mai puțin se întâmplă. În primul rând, așa, atacuri directe, oamenii nu prea cred că deja emană așa o energie, că dacă te apropii, se întâmplă ceva rău cu tine. Și chiar dacă cineva ceva spune, mai degrabă acum nu se întâmplă în spațiu online, oamenii își mai permit să ascundă după avatare și să te hărțuiască, eu răspund foarte liniștit și contraatac cu argumente sau ignor sau blochez sau merg mai departe. Pentru că eu m-am născut în Republica Moldova și până la 10 ani am locuit aici. La școală mă porecleau, pentru că n-arătam așa cum trebuie. Deseori mă numeau țigan. Tot ce nu e alb înseamnă că deodată etichetați. Prin asociere eram cumva legată de comunitatea romă. La 10 ani am plecat cu mama în Rusia și acolo am experimentat alt tip de discriminare, fiindcă ești moldovan, nu vorbești limba, plus ca african ești maimuță. Eu nu puteam să răspund, nu știam cum să răspund. Oamenii sunt foarte duri și rasismul și discriminarea este foarte prezent. Mai târziu deja s-au mai adăugat și discriminarea la nivel orientare sexuală, identitate de gen. Eu am plecat în 2015 și am ajuns în Franța. În Franța, discriminarea queer n-am simțit-o. Am simțit iar rasismul și foarte interesant că în Franța rasismul este foarte diferit de ceea ce se întâmplă în Rusia și Moldova, pentru că în Franța rasismul este instituționalizat. După Franța am plecat în Italia, n-am fost discriminat ca persoană queer. Pe urmă am plecat în Spania. În Spania m-am simțit cel mai bine. N-am avut nicio problemă eu personal legată nici de identitatea mea de gen, de orientare sexuală sau de etnie. A fost chiar o experiență faină și după Spania am revenit în Moldova. Și acum sunt aici, dar deja cred că am ajuns la un alt nivel în care nu sunt așa de sensibil, să spunem. Nu că a dispărut complet discriminarea, deja eu sunt mai puțin sensibil la ea. Eu, specific o persoană non-binară transmasculină, am o problemă cu băile publice, fiindcă ele sunt binare. Nu mă simt sigur nici în una, nici în alta. Prefer să aleg băile pentru bărbați. Este foarte murdar și incomod din vari aspecte. Sunt unele lucruri care pentru mine sunt inacceptabile și fac viața mea foarte complicată. În același timp,
cândva de mult, când eu mergeam la baie pentru femei, dar am început tranziția socială și mi-am conștientizat identitatea de gen, m-am ciocnit cu agresiune în baie pentru femei, fiindcă femeile văd că mă dau afară. Spun, ce-ți fac eu ție? Nimic, eu am închis ușa. Asta este un spațiu public în care eu pur și simplu am unele necesități fiziologice, tot așa ca și tine. Eu nu te agresez, eu nu te atac. Dacă persoana a intrat într-o baie, știe să citească semnele, înseamnă că poate noi nu din start decidem pe persoană identitatea lor de gen și dacă trebuie să fie acolo sau nu. În al doilea rând, dacă cineva asupra ei să te agreseze, să nu intri și o să te agreseze. Agresorul nu se uită la denumire sau la ce scrie pe ușă. Agresorul agresează. Eu dacă intru într-un spațiu public, într-o baie publică, eu vin pentru că eu am necesitatea mea să intru acolo. Eu nu caut să intru în confrontație cu alții. Din păcate, asta se întâmplă foarte des pentru noi persoanele transgen, mai ales cele care sunt la etapa care nu sunt în tranziție medicală sau care se identifică non-binare sau cumva arată nu așa cum oamenii cred că trebuie să arate un bărbat sau o femeie. Ceea ce vedem noi, rânduri enorme la femei și la bărbați nu-i nimeni, dar când întrebi, câteodată spui persoane, puteți să intrați la bărbați. Doamne ferește! Da. Cultura asta a divizării, care de fapt aici nu ce diviza, asta e o parte a fiziologiei umane care lucrează fix așa la toți și nu este o diferență de gen. Și atunci, de ce noi divizăm aceste spații? De ce noi creăm această istorie când una e mai sigur și în alta e mai puțin sigur? Mi se pare o divizare artificială. N-ar trebui noi să vorbim despre cum să facem ca toate spațiile să fie sigure. Tu eviți fiindcă ai avut o experiență negativă și cumva tu nu ești în stare din prima să înțelegi dacă persoana o să fie agresivă sau nu. Eu înțeleg că asta nu este ok și nu putem din start să spunem voi sunteți răi, voi sunteți buni. Nu, așa nu lucrează. Asta nu este o ură sau este un sentiment de protecție care se include în momentul în care ai avut niște situații negative. În același timp, ca o persoană transmasculină, eu vreau să spun că și eu am experimentat momente când oamenii se temeau de mine. Cum te simți tu când de fapt nu ești agresor, dar oamenii te percep ca agresor? Te simți rău. Și atunci noi ca societate trebuie să deschidem acest dialog. Ce facem? Cum educăm o societate în care ne putem respecta unii pe alții? Mi se pare că e o luptă foarte, foarte lungă, un drum foarte îndelungat încă trebuie să trecem. Vorbind de spații, spațiul este ceea ce construim noi. Noi întâi construim un spațiu intern în noi însuși, că ne învățăm să comunicăm cu noi, cu corpul nostru. Pe urmă este un spațiu fizic în care noi locuim. Asta este camera noastră, casa noastră. Pe urmă ieșim și avem o gradă, pe urmă ieșim este strada, raionul, orașul, țara. Eu cred că este responsabilitatea fiecare persoană să o creeze în așa fel încât spațiul acesta să fie prietenos și pentru alții, nu numai pentru noi. Este uman să te gândești la tine, dar când te gândești la alții, inviți persoanele să se simte ei însuși, creezi o situație în care și tu o să te simți binevenit. Eu mă simt jignit și ignorat, fiindcă ca cetățean în Republicii Moldova, eu sunt că am tot aceleași drepturi ca orice alți cetățeni. Eu am dreptul să ies încolo unde eu vreau să ies, să merg la Pride, fiindcă această manifestație nu se deosebește cu nimic de orice altă manifestație. Am dreptul la acces la baie publică, fiindcă vorbim despre demnitatea umană. Cât mai mult spații de acest gen noi să avem, cu atât mai mult persoanele queer o să se simtă în siguranță, fiindcă până noi n-am ajuns la nivelul de acceptare global înalt, noi tot timpul, persoanele queer, simțim că
by default, eu aș putea fi agresat. Riscul de a fi agresat e mult mai înalt decât înțelegerea că nu, nimeni nu o să te agreseze, fiindcă noi trăim într-o societate foarte deschisă și care ne acceptă. Nu, noi înțelegem toată homofobia și transfobia care există în societate, mai ales dacă vorbim despre persoanele transgen. Pur și simplu, fiecare persoană se întrebe de ce rău mi-a făcut persoana aceasta, că eu îi limitez dreptul pe care eu l-am. Cu ce eu sunt mai bună decât altul. Fiindcă deseori oamenii, din păcate, noi privilegiile nu le simțim până nu ne mirim în situația în care suntem lipsiți de aceste privilegii. Trebuie să te simți liber în orice moment, să vorbești despre viața ta și asta să nu pună nicio problemă. Cam așa. Omul face locul. Omul face locul. Locul.